Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, din momentul în care tu vezi această citire. Țin să menționez că sunt 3 variante de răspuns. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, poți să alegi un număr pentru altă persoană. Poți să asculți toate cele 3 numerele și să-mi scrii apoi în comentarii care este varianta potrivită pentru tine. Și de asemenea, pentru fiecare număr voi extrage o carte oracol, vom vedea numerele importante, culorile importante, apoi vedem exact și mesajul cărților de tarot, vedem și surpriza pentru tine, dar voi lua și niște mesaje extra dintr-un oracol special. Și avem numărul 1, cristalul mov, numărul 2, cristalul argintiu pentru tine și numărul 3, cristalul albastru. Așa că te invit să alegi unul dintre cele 3 numere și ne vedem acolo. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 1, cei care ați ales cristalul mov. Haideți să vedem așadar, în primul rând, un mesaj din partea arhanghelilor pentru tine, ce trebuie tu să cunoști pentru această săptămână, care sunt mesajele. Citirea este valabilă din momentul în care o vizionezi, este important când tu ai intrat pe acest videoclip. Se pare că au ieșit 2 mesaje pentru tine, ești protejat la dublu în această săptămână. Primul mesaj este regăsirea sublimă cu numerele importante 5, 9, 14, 59. Culorile importante sunt roz, mov, lila, iar arhanghelul Camuel este cel care îți oferă un dar, o ghidare. Te ajut să găsești sau să regăsești obiecte pierdute, ființe dragi, dar mai ales calea luminoasă către Dumnezeu. Asist și inspir regăsirea în mod miraculos a sufletelor pereche. Dragii mei, se pare că în această săptămână veți reuși să vă revedeți cu cineva sau veți reuși să câștigați ceva ce ați pierdut, da? De asemenea, văd faptul că în această săptămână tu ai ocazia să întâlnești un suflet pereche sau o persoană, da, care este, atenție, foarte apropiată de inima ta. Foarte important acest aspect. Iar următorul mesaj vorbește despre pasiune, să știi. Este focul alchimic transformator al lui Dumnezeu. Și avem aici numerele importante 1, 2, 3, 12. Culorile importante, iarăși, pentru tine sunt roșu, albastru, galben. Foarte puternic arhanghelul Uriel, care transmite următorul dar. Ard toate tendințele nefaste în ființa ta și alchimizezi toate amintirile tale traumatizante. Și te ajut să-ți transformi dezamăgirile în cele mai evidente binecuvântări. Simt aici să-ți transmit că este o săptămână în care fie reușești să reaprinzi o flacără într-o poveste de iubire, fie reușești să cunoști pe cineva, reușești pur și simplu să te eliberezi, să te purifici în această săptămână. Ai 2 arhangheli care te ajută, ai 2 entități care îți sunt alături în această săptămână, deci ești privilegiat. Să vedem în continuare și tarotul ce mesaje are să transmită pentru această săptămână, ce trebuie tu să cunoști. Și au ieșit deja mesajele. În primul rând, aici avem un 2 de cupe. 2 de cupe, 5 de cupe. Simt aici că în această săptămână tu vei reuși să rezolvi o situație legată de o poveste de iubire, legată de un parteneriat, ceva legat de un prieten, de un contract. Pentru că, uite, în sfârșit vă hotărâți să puneți capăt trecutului, să spuneți gata, las trecutul în urmă, da? Sting tot ceea ce a fost și mă întorc către ceea ce am acum. Dacă ești într-o relație și lucrurile nu funcționează, văd aici foarte clar faptul că tu vei lăsa în urma ta toate acele lucruri care nu mai funcționează. Da? Veți da uitării tot ceea ce a afectat relația până acum.
Iar în alte cazuri, bineînțeles că discutăm despre un moment plăcut pe care îl veți avea și care vă va ajuta să dați uitării multe lucruri. De asemenea, mai văd aici și faptul că trecutul poate să revină. Iar dacă ești o persoană singură, văd că sunt șanse să cunoști o persoană care fie în acest moment se află într-o despărțire, fie persoana asta încă mai suferă după cineva din trecut. În general vorbind, este o săptămână foarte bună pentru tine, în care vei fi oarecum provocat. Puterea vorbește despre o conexiune cu zodia Leu, dar și despre un moment în care tu îți vei arăta puterea, tu îți vei demonstra ție, în primul rând, cât de puternic ești, ce lucruri frumoase ai în interiorul tău. Ultima carte, 10 de monede. 10 de monede este o carte a abundenței, este o carte a bucuriei, a fericirii. Văd aici o conexiune foarte mare pentru unii cu familia, cu un grup de oameni, poate o petrecere, poate o sumă de bani care urmează să-ți intre. Dar văd și un răspuns favorabil privind o casă, o familie. Da? Cineva se stresează aici privind un final, privind o închidere. Să clarificăm puțin cărțile, să vedem despre ce este vorba cu arcana majoră puterea. Ok. Se pare că aici tu vei primi un răspuns din partea unui copil sau din partea unei noi persoane. O nouă pasiune pe care tu ți-o dezvolți săptămâna asta. Un nou început pentru sufletul tău. E ceva ce tu speri foarte mult. Și mai văd pentru tine o bucurie neașteptată din partea unui bărbat mai în vârstă, din partea unei instituții, sau este o bucurie neașteptată legată de o persoană care cumva este de foarte mult timp în viața ta. Foarte interesant. Dar această idee de noi începuturi, de resetare, este foarte puternic aspectată aici. Este cineva care este dispus să negocieze pentru plăcerea sa, pentru bucuria sa, în special văd o energie masculină. Un ultim mesaj am cerut și din nou aici această carte a colaborărilor, a prieteniilor, a întâlnirilor, cartea relațiilor. Deci este clar că acest aspect va conta foarte mult pentru tine și este ceva legat de casa ta, de familia ta, poate chiar un răspuns privind o instituție. Să vedem așadar și niște mesaje extra, spuneam, pentru tine în această săptămână. Primul mesaj spune despre o zi plăcută pe care tu o vei avea cu numărul 22, deci o zi foarte încărcată din punct de vedere emoțional. Apoi avem realizarea dorințelor, deci tu îți vei realiza dorințele. Avem elementul apă, ceea ce înseamnă spiritualitate, înseamnă emoții din nou, înseamnă că felul în care tu ești în interior este foarte important în această perioadă, pentru că astfel îți va fi și viața. Avem mesajul muncă, deci poate e ceva legat de muncă sau poate e ceva legat de o activitate pe care tu o ai în comun cu cineva anume și avem zodia fecioară pentru cineva sau în sezonul fecioarei. Avem karmă, deci ceva karmic vine și karma, să știi că nu este neapărat ceva negativ. Karma poate să însemne și că ai făcut un lucru bun și acum primești recompensă. Primești ceva pozitiv. Și mai avem un mesaj foarte important pentru cineva și uite că se accentuează această idee și anume împăcare, grijă sau te revezi cu cineva și mai avem numărul 6 foarte puternic. Să vedem și surpriza, un mesaj pentru tine. Surpriza este o eliberare. O eliberare. Surpriza are legătură și cu o nouă persoană sau cu o persoană necunoscută ție. Deci cu atât mai mult dacă tu ești o persoană singură, uite, sunt șanse să apară cineva.
Mai văd în unele cazuri și faptul că se dă ca o resetare în cadrul unui parteneriat, în cadrul unei relații. Tu săptămâna asta vei reuși să-ți găsești liniștea, să-ți găsești echilibru, să te bucuri tu singur de viață. Reușești să fii bine tu cu tine. Poate avea legătură cu munca, da? Cu un copil, cu o întâlnire, dar posibil, da, să apară cineva nou la locul de muncă sau să apară o nouă ofertă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, te invit să te abonezi canalului, este absolut gratuit pentru toți și astfel mă poți ajuta, astfel îmi poți mulțumi. Poți să apeși butonul de like, îmi poți lăsa un comentariu și de asemenea poți să distribui aceste videoclipuri sau să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Iar dacă dorești citiri pe zodii, analize de tarot și astrologie, te aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, ai link în primul comentariu. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul argintiu. Să vedem, în primul rând, mesaje din partea arhanghelilor pentru tine. Să vedem care sunt numerele importante în această săptămână, culorile și care este ghidarea arhanghelilor pentru tine. Dacă simți nevoia, poți să asculti și de la celelalte numere. Da? Dacă dorești, de asemenea, poți să distribui acest videoclip, poți să lași un like, poți să-mi lași un comentariu, să-mi dai idei de noi citiri, ce ai vrea tu să afli. Hai să vedem. Și a ieșit deja mesajul pentru tine, este armonia deplină în grup. Numerele importante 3, 5, 8, 35 pentru această săptămână. Culorile importante pentru tine sunt albastru, mov, galben, roz, non-culoarea gri și văd aici că tu vei reuși să faci pace cu cineva, undeva. Arhanghelul Racuel este cel care îți transmite un dar, o ghidare. Asigur armonia de ansamblu a grupurilor, atât pe pământ cât și în cer. Și ofer rezolvarea plină de înțelepciune a disputelor în cazul celor care îmi solicită aceasta. Bun, dragilor, este o săptămână în care simt aici că tu vei reuși să faci pace într-un grup de oameni, la muncă, în familie, în cercul de prieteni. Dacă vei avea parte de o ceartă, de o neînțelegere, să știi că Arhanghelul Racuel te poate ajuta. Mai ales dacă îi soliciți ajutorul. Să vedem în continuare și tarotul ce mesaje are să-ți transmită pentru această săptămână. Și a ieșit deja primul mesaj pentru tine. Ok. A doua carte, care este o arcană majoră. La baza pachetului avem regele de monede, judecata și regina de monede, foarte frumos, și asul de bâte. Pentru tine este o săptămână foarte bună în care te revezi cu un suflet pereche. Este un cuplu aici. Avem o conexiune pentru unii cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dar poate să fie și o întâlnire la muncă, o ședință. O întâlnire cu o persoană foarte dragă ție. Ai grijă de cineva, cineva îți cere ajutorul, dar eu văd aici foarte clar pentru cei mai mulți dintre voi o întâlnire cu cineva. Poate e o întâlnire de afaceri, da? Este o întâlnire în care se discută sincer, cu cărțile pe față și în care, bineînțeles, că se vor lua decizii importante. Prima carte este 3 de monede pentru tine. 3 de monede care înseamnă o activitate în grup. Lucrezi la ceva, studiezi ceva în această săptămână. Apoi avem arcana majoră, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn pentru unii dintre voi. Tu săptămâna asta îți găsești o pasiune. Tu săptămâna asta îți învingi o teamă. Ești foarte mult concentrat pe partea practică a lucrurilor, este adevărat, iar acest aspect să știi că te va ajuta enorm de mult.
Următoarea carte pentru tine este un paj de cupe. Poate ai legătură aici cu o persoană mai tânără, poate este o persoană sensibilă, cineva care experimentează acum tot felul de lucruri. Și mai văd aici foarte puternic pentru unii că primiți niște mesaje foarte frumoase legate de bani, legate de muncă. E ceva ce te liniștește pe tine. Ultima carte este o arcană majoră, deci ai două arcane majore. Este clar o săptămână foarte intensă pentru tine din punct de vedere emoțional. Aici, bineînțeles că discutăm despre o conexiune cu zodia Rac pentru unii dintre voi, dar văd și faptul că tu te unești cu o persoană, te revezi cu cineva și văd aici că aveți un scop comun, un proiect comun, poate un copil, o bucurie foarte mare, văd un succes, un triumf. Și mai văd faptul că poți să afli ceva legat de o mutare, de o schimbare. Hai să clarificăm puțin arcana majoră, diavolul, să vedem ce are să-ți spună, da? Este vorba despre faptul că cineva aici își dorește foarte mult un anumit lucru și va încerca să te convingă de ceva anume. Sau mai văd aici o pasiune mare pe care tu o ai față de o persoană, față de o situație anume. Dacă cineva insistă săptămâna asta în legătură cu o situație, e bine să te gândești de 2 ori. Da? E ca și cum cineva profită de o anumită poziție în care se află tocmai pentru a se apropia de tine. Mai vreau o carte pentru tine. Bun, deci e clar, tu aici vei avea niște discuții care poate inițial nu-ți plac. Așa cum spuneam, poate tu vei lupta pentru ceva anume sau cineva va încerca cu toată puterea sa să te convingă de un anumit lucru. Să vedem faietonul, ce mesaj are pentru tine. Uite, poți să faci un drum către o femeie mai în vârstă sau către un loc mai vechi. Poate să fie o clădire veche, sărăcăcioasă, poate să fie pentru unii chiar și o veste pe care o primiți de la drum. Ceva ce se rezolvă privind o casă veche, privind o firmă pentru alții. Și văd o surpriză pe care o ai aici. Deci tu primești această veste care este ca o surpriză pentru tine. În unele cazuri, atenție, poate să fie vorba și despre o invitație undeva. Poate mergi la medic, mergi undeva să vezi ce problemă este. Hai să vedem acum și niște mesaje din partea acestui oracol pentru tine, să vedem ce trebuie tu să cunoști în această săptămână. Pentru numărul 2, cristalul argintiu. Au ieșit 3 mesaje, simt să mai extrag. Bun. Și voi începe cu mesajul natură aici. Deci ți se cere să fii natural aici și acum, să fii autentic. Natura ți-ar face foarte bine, deci să ieși în natură, să te bucuri. Văd aici o petrecere, amiciție, zodia leu pentru cineva. Deci, uite, poți să fii invitat, da, la un grătar sau la o petrecere undeva în parc. Poate o întâlnire de grup, poate cineva te invită la o plimbare. Te gândești tu să ieși undeva și natura, să știi că te poate ajuta foarte, foarte mult. Mai avem aici un mesaj, bani puțini și supărare. Deci, într-un astfel de moment, poate chiar ți-ar prinde bine, avem mesajul pace cu numărul 2. Deci se face pace într-o situație, într-o problemă. Așa cum spuneam și la început, deci e foarte puternică această energie de pace, de liniște. Și ultimul mesaj pentru tine este ziua de joi, foarte importantă, și avem un cadou sau o surpriză pe care tu o vei avea. Foarte interesant. Hai să vedem acum și surpriza pentru tine, ce spun cărțile. Wow! Bun. Surpriza ține de un mesaj, de un apel telefonic.
de o propunere pe care tu o primești de la cineva din mediul online sau poate persoana aia te sună și îți spune hai să ieșim în parc, hai să ieșim la o plimbare, hai să ne vedem. Și are legătură cu un mesaj, atenție, sau cu niște vești pe care tu le primești privind o relație serioasă, o căsătorie poate, sau pentru unii este vorba despre un parteneriat. Surpriza este această discuție pe care tu o vei avea. Poate să fie, atenție, și o discuție fizică. Mai vreau clarificări. Wow! Poate avea legătură cu niște bani. Da? Cu niște bani, cu o veche iubire, cu ceva ce s-a mai discutat și se reia. Poate aștepți un răspuns. Această veste, să știi că are legătură cu o instituție publică. Poate este o veste legată de casa ta, de familia ta și văd aici o femeie care este foarte bucuroasă. O întâlnire pentru unii dintre voi, poate cu o femeie brunetă, o femeie matură sau o bucurie pur și simplu pentru sufletul tău. Poți să fii invitat la o întâlnire undeva, într-un loc scump, într-un loc frumos sau să te vezi împreună cu o prietenă, dar știi cum, e ceva ce se va stabili așa pe un termen foarte scurt. Acum îți sună telefonul, ai primit mesajul, într-o oră ai plecat. Da? Deci ceva ce se întâmplă extrem de rapid, văd eu aici pentru tine și uite, poate avea legătură cu o persoană care are părul mai deschis la culoare. Aici, să știi că tu săptămâna asta vei afla niște vorbe, da? Niște discuții aici vor fi poate scurte, dar care sunt cu noroc pentru tine și care te vor pune foarte mult pe gânduri. Deci tu ai o surpriză foarte mare săptămâna asta. Uite, deci din nou se repetă mesajul, o întâlnire, o cină romantică. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi. Aceste lucruri să știi că mă ajută foarte mult pe mine și mă bucură enorm, enorm de mult. De asemenea, poți să distribui videoclipul într-un grup sau, știu eu, poți să distribui videoclipul unei persoane dragi ție. Poți să recomanzi canalul unei persoane dragi ție, iar dacă dorești analize pe zodii, găsești pe celălalt canal de YouTube. Ai link în primul comentariu, tot eu sunt acolo, doar că acolo facem horoscop și tarot, da? E ceva combinat. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 3, cei care ați ales cristalul albastru. Haideți să vedem așadar ce mesaje avem în acest caz pentru următoarea săptămână, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Hai să vedem ce spun arhanghelii pentru tine, ce este important. Mesajul pentru tine este libertatea interioară. Numerele importante pentru tine în această săptămână sunt 1 și 10, deci o resetare. Tu îți dorești libertate. Dorești să te simți bine tu cu tine. Culorile importante sunt mov, portocaliu, galben, verde, albastru, roșu. Iar arhanghelul Zadachiel este cel care îți oferă un dar, o ghidare. Te ajut să trezești în ființa ta încrederea în sine, libertatea interioară benefică, bucuria divină și astfel să te poți manifesta drept un conducător exemplar. Bun, deci în săptămâna asta tu vei reuși să te împaci cu tine, vei avea o încredere absolut fantastică, te vei bucura de tot ceea ce este în jurul tău și de asemenea să știi că fie vei avea o responsabilitate, da, în care e nevoie să iei decizii, în care, atenție, este nevoie să conduci și tot această săptămână, da, poți să te concentrezi foarte mult pe ideea aceasta de a te elibera,
de toate acele lucruri care pentru tine nu mai funcționează. Să vedem în continuare și mesajul tarotului pentru tine, ce mesaje ai pentru această săptămână, ce trebuie tu să cunoști. Și a ieșit deja prima carte, o arcană majoră, foarte frumos. O arcană majoră și a doua carte, este clar, e nevoie să mă opresc. Asul de monede. Văd aici o conexiune pentru unii cu zodia Balanță. Da? Avem asul de monede care înseamnă un cadou, care înseamnă o decizie care se ia, poate legată de un proces, poate legată de niște acte. Asul de monede poate să însemne și o nouă casă, un nou drum, un nou loc în care mergi. Dar și o dovadă, atenție, pe care cineva ți-o oferă în această săptămână. Poți să cunoști o nouă persoană sau poate să fie cineva care îți este alături. Următoarea carte, 6 de bâte. Deci aici eu văd clar un răspuns pozitiv pentru tine. Poate e ceva legat de niște acte, poate este ceva legat de un contract, ceva legat de o relație. 6 de bâte înseamnă bucurie, înseamnă eliberare pentru tine. Următoarea carte, un cavaler de bâte. Cavalerul de bâte este foarte energic. Ceva se întâmplă foarte rapid săptămâna asta, cineva se simte foarte atras de tine sau cineva pur și simplu își pierde controlul în această săptămână. Poate ești tu și ești foarte entuziasmat de aceste vești pe care le primești și vrei să sărbătorești, vrei să te bucuri. Următoarea carte, nu cred, este tot o carte din suita bâtelor, o carte pozitivă și anume Asul de bâte. Se reaprinde o flacără aici, în inima ta. Se reaprinde acea speranță. Faci o activitate nouă. Uite, poți să cunoști o nouă persoană. Asul de bâte spune foarte clar aici, în acest context. Da? Avem asul de monede, asul de bâte. Pentru tine apare o dovadă fizică, apare ceva concret care se întâmplă și care pur și simplu îți dă mai multă speranță, îți dă mai multă încredere în tine, exact cum spunea și Arhanghelul. Se face dreptate, se rezolvă ceva și sunt curioasă să văd despre ce este vorba și începem cu arcana majoră, justiția. Vreau să o clarificăm. O întâlnire pe care tu o ai cu cineva, da? Poate este o întâlnire oficială, o revedere, este o discuție aici, legată de niște acte, legată de un proces. Și văd un nou început pentru tine. Un nou început extrem de frumos. O bucurie neașteptată privind casa, familia, privind o instituție publică. Este o bucurie mare care are legătură și cu o persoană din viața ta. Dacă aștepți un răspuns privind o situație care nu era favorabilă, să știi că acest răspuns este pozitiv, ceva se vindecă, ceva se rezolvă. Da? Poate e ceva vechi, e ceva care a mers greu până acum. Să vedem ce vrea cavalerul ăsta de bâte. Wow, cavalerul de bâte vrea să te cucerească. Da? Bine, râdem, glumim, dar pentru unii este vorba despre o persoană care pur și simplu știe să te convingă doar din vorbe. Da? Însă mai simt și energia unei persoane care pur și simplu este total ruptă de realitate. Da? Am întrebat cu acest as de bâte și asul de bâte vorbește despre un final legat de o căsnicie, un final legat de o relație serioasă, ceva important care se întâmplă pentru tine la o zi mare sau la o zi sfântă. E ca și cum tu ești protejat în acest context. Este cineva cu adevărat care vine către tine, însă vezi că momentan acest om inițial doar se simte atras de tine din punct de vedere erotic. Da? Momentan nu văd ceva extrem de wow.
Este o persoană care se bucură de moment, da? Sau cine știe, poate e cineva care se bucură că te vede, doar că nu știe cum să reacționeze. Hai să vedem niște mesaje suplimentare pentru tine, mesaje bonus pentru tine, pentru cei de la numărul 3. Au ieșit mai multe mesaje și avem noutăți, surpriză, planeta Uranus, deci ceva ce se întâmplă foarte rapid, ceva ce în mod normal tu nu ai face sau ceva ce în mod normal cineva nu ar face, ceva diferit. Și avem un telefon, adică un apel telefonic, un mesaj, inițiala T, mai avem inițiala P cu mesajul piedici, deci niște piedici care au fost puse undeva anume. Apoi avem un bărbat cu mesajul organizare, deci este ceva ce se mișcă cumva mai lent legat de o organizare sau cuiva nu ies planurile. Iar ultimul mesaj pentru tine este o companie plăcută și foarte puternic. Aici avem luna septembrie, conexiune cu zodia Fecioară sau zodia Balanță pentru cineva. Simt să mai extrag un mesaj sau câte vor să iasă. 2 au ieșit. Mai avem mesajul cumpăr, deci cumperi ceva sau primești un răspuns legat de bani și avem inițiala N. Și avem lemn maro. Lemn, ceva de lemn sau în pădure, nu știu, mergi undeva în natură. Hai să vedem acum surpriza pentru tine în această săptămână, ce trebuie tu să cunoști. Surpriza ține de familia ta, de casa ta. Surpriza ține de un grup de oameni și avem o eliberare, deci cineva care se eliberează dintr-un grup. Cineva pleacă dintr-un grup. Sau cineva vrea să plece din familie. O veste bună care apare aici. O surpriză văd aici privind o călătorie, privind o mutare. Hai să vedem. Și are legătură, da, cu niște vorbe, niște discuții pe care le ai legate de o relație serioasă, de o căsătorie, ceva legat de o cină romantică, de o întâlnire. Deci te întâlnești cu cineva și poate e o persoană care vrea să știe mai multe despre tine, poate e o persoană care vrea să te cunoască mai bine. O invitație pe care o primești undeva. Surpriza este că vei afla niște lucruri din familia ta sau ceva legat de o familie importantă pentru tine. Și este ceva ce se va decide foarte rapid sau ceva ce se termină extrem de rapid. Pentru că Uranus aici să știi că vine și cu foarte multă rapiditate. Primul mesaj care a ieșit din oracol. A venit timpul să se închidă ceva. Ceva legat de un bărbat brunet, ceva legat de o persoană sigură pe ea. Da? Și poate avea legătură și cu... Văd aici un bărbat matur sau un bărbat mai în vârstă, cineva care știe foarte bine să valorifice viața, să valorifice lucrurile. Foarte interesant. Un ultim mesaj vreau pentru tine. Deci poate totul se întâmplă în mediul online, în unele cazuri, sau o prietenie, de ce nu, poate să meargă într-o altă direcție. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și dacă ați rezonat cu mesajele, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Puteți să apăsați și butonul de mulțumire, poți să apeși și un super sticker acolo de mulțumire dacă te uiți în premieră. Dacă nu, ai butonul mulțumesc și
Îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă și, repet, dacă dorești previziuni pe zodii pe un anumit timp, te aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube. Sunt multe filmări acolo și zilnice și pentru fiecare săptămână tot ce vrei tu. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă.